În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, iubiți frați creștini, al dori pe Dumnezeu este mare lucru. Iar dacă îl dorești și îl cauți, îl afli. Mulți îl doresc cu adevărat și îl dobândesc. În acest sens că Dumnezeu ne spune nouă, la toți, ca să fim siguri, ce mă veți căuta, mă veți găsi, dacă mă veți căuta din toată inima, zice, atunci mă găsiți. Oricine, dacă îl caută și îl dorește, îl găsește. Femeia bolnavă de 12 ani a voit să se adângă Domnul Iisus Hristos. L-a dorit, l-a aflat. Și a aflat și vindecare. Vedem pe oameni alergând după Iisus Hristos să-L afle în pustie și-L află și stau acolo toată ziua nemâncați și însetați. Dar n-au căutat la asta, ci la gândul lor și la inima lor. Unii îl caută în templu să-l audă vorbind și învățând. Cine a voit să-l audă și să-l vadă așa, l-a găsit. Azi ne putem întâlni și noi cu Iisus Hristos, în cuvântul Său în primul rând și în Sfânta Împărtășanie. Ne putem întâlni cu El oricând, dacă vrem și dacă îl căutăm, cu toată inima. Dacă vom citi Sfânta Scriptură, vedem niște oameni așteptând pe Dumnezeu, așteptând pe Mesia, pe Iisus Hristos. Cei din Sihar, deși despărțiți de evrei, erau din ținutul Samariei, iată ei îl așteptau și îl doreau. Și oare ce voiau ei? Voiau să ne să le explice Scriptura mai adânc, mai profund, să învețe toate, să le explice toate ca să știe cum să steie și cum să-și ducă viața. Iar când la ea vine Iisus Hristos, la acea fântână a lui Iacov, ei îl cheamă la ei și s-a dus și a stat și a rămas. Că au dorit ei să ilumineze, să ilumineze cu privire la adevăr, la viață, la multe învățături din Sfânta Scriptură, să ilumineze ca să știe dacă stau bine și apoi să stea bine. Dumnezeu vine totdeauna la om cu cele bune, cu cele de folos, vine la om cu binecuvântare. Așa vine totdeauna. Și dacă ne uităm cum se schimbă omul când Dumnezeu îl primește, se schimbă total. Priviți-l pe Zaheu cum s-a schimbat de tot după întâlnirea cu Domnul Iisus Hristos. Devine alt om. În primul rând s-a schimbat în lăuntru lui, aici s-a schimbat, la suflet, la inimă, la trăire, la vrere. S-a schimbat și se vede în ceea ce face el. Se vede schimbarea în viață și în casă și s-a schimbat și viitorul lui. Ce schimbare minunată! Mulți îl doresc pe Domnul Iisus Hristos și mulți l-au dorit. Precum cei din Sihar, cândva au trimis pe Domnul Iisus Hristos să vină acolo la casa lor Marta și Maria. Îl doreau, căci Lazar era bolnav, grav. Îl doreau ca să le ajute, să-l ajute pe Lazar să-l vindece de neputința și de boala lui. Așteptarea lor era o așteptare sfântă, o așteptare bună,
O așteptare demnă de urmat. Domnul Iisus Hristos vine când știe că e mai bine pentru ele și pentru lume. Înțelegeți pentru ele? Pentru credința lor în El. Și pentru lume, ca să creadă în El. Să se lumineze mintea lor, să vadă cine este și să înțeleagă cine este, să priceapă, să deschidă ochii minții și să-L primească. Vine Domnul Iisus Hristos acolo la Marta și Maria, vine și la ce nu se așteptau lucrează. Că au zis ele, Lazar e mort, gata, s-a dus. Iisus Hristos îl strigă din mormânt și el iese și îl dăruiește înapoi viu la cele surori și casei lui. S-au mirat ele și cei de acolo și au povestit la toți, uite cum l-a strigat pe Lazar și cum l-a ascultat. Cine este oare? A vrut să-i facă să creadă și să creadă adevărat că el este Dumnezeu din cer coborât, care poate da viață, a dat viață cândva și poate da și acum viață la cine voiește. Vedem că a venit la acele surori și le-a adus bucurie, dar și credință. Aceasta e mai mult decât orice, bucurie și credință. Lor, la cei ce au fost acolo împreună cu ele, la alții care au auzit de ce Iisus a lucrat acolo. Dacă l-au dorit mulți, l-a dorit și Iair să vină și să-l ajute pe el și pe fiica lui bolnavă. Iair, în numele sinagogii, vine la Domnul Iisus Hristos, aleargă la el, la Mântuitorul, și îl roagă să vină să-i ajute fiica. Îl aștepta, îl dorea, că știa că poate să-l ajute și poate vindeca pe fiica lui. De aceea el îl aștepta. L-a așteptat nu în casă, deși era mai mare sinagogii, ci afară, undeva, departe, unde știa că e Domnul Iisus Hristos. El a alergat în întâmpinare că îl dorea și îl voia. Voia că era în durere de părinte, în durere pentru fiica lui, să n-o piardă, că era singura lui copil, în durere, dar totuși în durerea lui, aleargă la Dumnezeu. Ce bine e pentru el. Ce bine e că l-a așteptat. Ce dar a primit, ce ajutor îi se dă, ce bucurie îi se face lui. Căci fiica lui, vedem că este înviată din morți. Azi avem o evanghelie în care ne se vorbește despre cei 10 leproși. Ni se spune așa în Sfânta Evanghelie, de la Luca 17, 12 până la 19. Și intrând într-un sat, l-au întâmpinat 10 leproși care stăteau departe și care au ridicat glasul și au zis, Iisuse Învățătorule, fie-ți milă de noi. Și văzându-i, el le-a zis, duceți-vă și vă arătați preoților. Dar pe când ei se duceau, s-au curățit. Iar unul dintre ei, văzând că s-a vindecat, s-a întors cu glas mare, slăvind pe Dumnezeu, și a căzut cu fața la pământ, la picioarele lui Iisus, mulțumindu-i, și acela era samarinean. Și răspunzând, Iisus a zis, au nu 10 s-au curățit, dar cei 9 unde sunt? Nu s-a găsit să se întoarcă, să dea slavă Dumnezeu
decât numai acesta care este de alt neam? Și a zis, scoală-te și du-te, credința ta te-a mântuit. Vedem pe acei 10 leproși stând acolo la intrare în sat. Iisus intra în sat, ei la intrare, că n-aveau voie să fie între oameni leproși. De aceea doar afară din sat, la intrare. Și totuși stăteau, că l-așteptau pe Domnul Iisus Hristos. Doreau să-L întâlnească, să spună durerea lor, să se roage. Erau acolo prezenți. Peste ei a căzut poate ploaia, dar au stat. Poate a bătut vântul, dar au stat. Au răbdat poate foame și sete, dar au stat. Au răbdat căldură și frig, dar au stat. Voiau să se întâlnească cu Dumnezeu și să-i ceară ajutorul. Știau că vine și credeau că pot, că poate să-i ajute. Credeau. Și de aceea stau acolo. Nu știm cât timp. Nu știm. N-a contat că ce aveau nevoie de Domnul Iisus Hristos ca să-i ajute pe ei. Și noi avem nevoie de ajutor. Iisus ne-a spus nouă, fără mine nu puteți face nimic. Avem nevoie de ajutor. Oare îl căutăm și noi să ne întâlnim cu El? Ne este dor și îl vrem? Sau ce facem noi? El e singurul mijlocitor între om și Dumnezeu. Dacă e singurul, la El doar trebuie alergat, pe El trebuie să-L căutăm. Oare o facem? Ne-a dat putere de a călca nouă pe cel potrivnic în picioare. Ne-a dat putere. Ne-a călcat peste șerpi, peste scorpi, peste puterea vrăjmașului. Ne-a dat putere. Oare venim la El, să stăm cu El și să-i mulțumim pentru asta? Cei 10 leproși stăteau, îl așteptau cu nerăbdare. Doar El îi putea scăpa din neputința lor și din necazul lor. Durerea pe ei îi rodea, îi rodea. Rănile îi dureau, boala îi măcina, dar ei așteptau. Noi să o facem ca și ei, să-L întâmpinăm pe Domnul Iisus Hristos. Să fim și noi cu El și îl putem afla repede și material în cei de lângă noi. Dacă suntem cu aceia, suntem cu El. Iubim pe aceia, iubim pe El. Ajutăm pe aceia, ajutăm pe El. Și putem fi și cu El în Sfânta Împărtășanie. Putem fi și putem lua cuvântul Lui să-L avem în a noastră inimă. Putem. Dacă l-ai refuzat până acum vreodată și ai închis ușa inimii, răzgândește-te și întoarce-te. Și zi precum zicem noi în acea priceasnă frumoasă, zi, mai vino iar Iisuse blând, mai bate iar odată. Te aștept cu sufletul plângând și ușa descuiată. Așa e de făcut. Unde l-așteptau pe Domnul Iisus Hristos cei 10 leproși? Afară. Doar acolo aveau voie să stea. Afară. Și acolo stăteau ei. Lipsiți ei de adăpost. Lipsiți de hrană. Departe un pic de localitate, că nu aveau voie. Departe de oameni, că nu aveau voie să stea aproape. Așa stăteau, urgisiți, dar stăteau și l-așteptau. Ce bine e
când stai să te întâlnești cu Dumnezeu. Ce bine e! Că Dumnezeu se aduce totdeauna dar și binecuvântare. Când au căutat femeile mironosițe, atunci, în acea noapte, ci cuvânt aud cuvânt, bucurați-vă! Le spune îngerul, a înviat, veste bună, află. Dumnezeu totdeauna aduce doar dar și binecuvântare. Îl putem aștepta oriunde, dar așteptarea să fie reală și dreaptă. Și dacă vine, să-l primești, omule. De ce oare ni se spune așa, aceste cuvinte? De ce oare? Știți de ce? Pentru că poporul Israel știa că va veni Mesia pe pământ. Știa. Și ziceau că l-așteaptă, că-l dorește. Iar când a venit, nu l-au primit. Și din Sfânta Scriptură, la Isaia a venit și a Isaia nu l-au primit. A venit Iisus Hristos, nu l-au primit. De aceea punctăm noi să-L dorim și să-L primim dacă vine. Că vine, precis. Bate la ușă să-i deschizi, deschide să intre și intră. Și ce bucurie vei avea dacă faci asta. Unii l-au așteptat în templu de multe ori. L-au așteptat, dar nu ca să ia învățătură sfântă, ci să-l pândească și prin cuvânt să-l ispitească, doar prin cumva să-l acuze de ceva. Orică legea lui Moise, ceva, oriceva nu face, nu-i drept, nu, ceva. Unii asta căutau. Noi să nu fim ca aceia. Noi să venim din dragoste față de El. Știm că e Cel care ne ajută nouă, azi și în toate zilele. Dacă îl aștepți pe Domnul Iisus Hristos, fă-o ca cei 10 leproși, cu răbdare, cu stăruință, fă-o. Și când vine, nu tăcea, să fii cu El, să te audă și să-L vezi și să-L auzi. Și ce zice El să faci? Important e asta. Cei 10 leproși îl așteptau să-i vindece. Cei din Sihar așteptau să-i lumineze. Bolnavii așteptau să fie vindecați, sănătoși și să fie luminați. Fiecare cu durerea și cu necazul lui, dar pentru Dumnezeu are lucru de dăruit și rezolvare. Și o face. Cum îl așteptau cei 10 leproși? Cu nădejde în suflet. Că nu vor fi trecuți cu vederea, nu vor fi uitați, cu răbdare stau, știind că Domnul Iisus vine și vor sta acolo în zăvodărie până când vine. Și știm că la El, la Domnul Iisus Hristos, este scăparea și izbăvirea. Oare când ei strigă către Domnul Iisus Hristos, oare cum o fac? O fac din toată inima, că și ce zi doreau să se împlinească, ce zi voiau să se facă. Ei o fac cu voce tare, să acopere orice zgomot sau altă voce a cuiva, să fie auziți. Au strigat tare. Au strigat că Domnul Iisus Hristos, ca să ia minte că sunt acolo. Asta au vrut să arate ei. Domnule, suntem aici, ajută-ne! Au strigat ei tare să reveze speranța lor din toată inima și au făcut-o. N-au stat nepăsători. Doamne, stăm aici să ne vezi, că ne știi sau altceva, ci și-au ridicat glasul toți și-au strigat după ajutor.
Uneori noi tăcem, să zic alții. Nu cântăm, să cânte alții. Nu-i bine. Toți o facem. Toți să zicem că Dumnezeu să-i mulțumim și să-l lăudăm. Domnul Iisus Hristos știa dintr-un început ce le trebuie lor, la cei 10 leproși. Știa că Dumnezeu le cunoaște pe toate. Știa și boala lor, și nevoia lor, și dorința lor. Știa boala și cerința, o știa. Ei au cerut milă și ajutor. Știa Mântuitorul de ce stau ei acolo. Știa. Știa de ce strigă. Știa. Dar voia de la ei și rugăciune, dar bazată pe credință și apoi pe ascultare. Asta cerea de la ei. Prin asta li se va da vindecare. Iar ei cred în cuvântul Domnului Iisus Hristos. N-au zis, nu-i bine, nu se poate sau ceva. Au crezut. N-au zis, Doamne, n-avem voie să intrăm în sat. Ni se interzice că suntem leproși, n-avem voie. N-au zis, Doamne, dar întâi vindecă-ne și apoi să ne ducem în sat. Fă așa cum trebuie. N-au zis, Doamne, dacă intrăm, ne vor omori cu pietre oamenii, că n-avem voie. Trebuie să strigăm întâi în fața oamenilor, leproși sau altceva, să strigăm, să știe, și n-avem voie. N-au zis nimic. Au arătat ascultare. Și anume, au plecat să intre, s-au dus să intre, să arete preoților, așa cum erau. Poate zdrențuroși, poate nespălați, plini de boala lor, dar au plecat. Nii n-au intrat în sat, că s-au vindecat. N-au intrat, că s-au vindecat. Vindecarea vine atunci când arată ei ascultare. Mergeți, s-au dus. Nu s-au oprit. Nii n-au zis, Doamne, cum sau ce? S-au dus. Și nouă când ne spune, iubiți-vă, fă-o, nu întreba de ce și cum. Fii milostiv, zice, fii, nu întreba cum și ce. Fii bun, nu întreba, fă-o și fii. Asta așteaptă de la noi și de la ei. Și ei au făcut. N-aveau voie să intre leproși acolo, trebuie să scrie din start, să strige, necurat, necurat. N-au astigat și s-au dus și s-au vindecat pe cale. Bucurie mare că erau sănătoși. Bucurie că puteau sta între oameni. Ce lucru mare! Puteau să stea în casa lor, în satul lor. Bucurie mare! De acum nu vor mai suferi de foame, de sete, de frig. Nu! Acum moartea nu e mai prezentă ca și până atunci. Ci erau sănătoși și așteptau doar poate bătrânețele și vor avea viață normală. Ce important pentru ei. Fiecare aleargă la casa lui bucuros să ducă vestea bună, să-i vadă pe cei ai lui. Doar unul s-a întors înapoi să aducă mulțumire. Un samarinean. Ar fi trebuit să o facă toți. Ar fi trebuit. Dar unul numai vine. Atunci când dintr-o groapă în care știi că dacă stai mori, te scoate cineva, oare nu-i mulțumești și îl ții minte pe viață? Faci că te-a scăpat din moarte. Dacă te scapă cineva de foc, oare nu-i mulțumești? Te scapă de nec.
Oare nu mulțumești? Ba da! Așa și acel samarinean a mulțumit, ceilalți au uitat, păcat că au uitat. Ne-a spus Domnul Iisus Hristos, dar cei nouă unde sunt? De ce n-au mulțumit? Doar atât, simplu mulțumire. Trebuie și noi să mulțumim Dumnezeu pentru multe. Și uităm de multe ori. Până când suntem sănătoși cu de toate, uităm. La nevoie zicăm, ajută-ne. Dar când avem, uităm oare de mulțumire? Să-i aducem mereu și zilnic. Că avem de ce. Că mai vedem o nouă zi. Ajungem o nouă zi. Sfârșim o zi. Sfârșim o noapte. Am avut reușite. Mai vine ce ne trebuie. Că avem sănătate, poate, mai mult decât alții, sau altceva. Avem de ce. Noi am fost ajutați de Dumnezeu în multe feluri. Și am uitat. Și nu-i bine. Dacă vreunul a uitat și n-a făcut-o, să o facem începând de azi. Să-i mulțumim Dumnezeu pentru toate, că multe ne-a dat. Și ne va da și pe mai departe. Mai departe, toți să-i mulțumim, să nu uităm. Iar la cel care s-a întors să-i mulțumească, acela când a venit, ce-a făcut oare el? A căzut cu fața la pământ la picioarele lui Iisus Hristos. Și noi așa să-i mulțumim, stând în genunchi în fața lui, că așa trebuie. Iar la acel om i-a zis Iisus mai departe, scoală-te și du-te, credința ta te-a mântuit. Spune că a fost credincios. Omul cu credință știe și să mulțumească. Să o facem și noi. Amin. Cine are urechi de auzit, să audă. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Amin.
binecuvântat este rodul pântecelui tău, care ai născut nouă pe Hristos, mântuitorul sufletelor noastre. Prea Sfântă Marie, Maica lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi păcătoși, acum și în ceasul morții noastre. Amin. Prea înălită, pururea fecioară, durul căciunile noastre la Fiul tău și Dumnezeul nostru, și roagă să se simbuliască pentru tine sufletele noastre. Nădejdea mea este Tatăl, scăparea mea este Fiul, acoperământul meu este Duhul Sfânt, Treime Sfântă, slavă ție! Dumnezeu să primească Sfânta Slujbă și să dă binecuvinteze în vecii vecilor. Amin.